ba pula în gura voastră. Satul nu mai zis totul, a văzut episodul trecut. Oh, măturala, tu mă dracu. Cine fi tu? Cine fi tu? Nu, au tata așa, suca. Ba pula în gura mea. Ba pula, au tata așa. Ba pula, uita, Dumnezeu, băgăm eu și Dumnezeu, nu mă tura în fața asta tot! Virus. Bă, care a făcut botul ăsta? Gula mătii. Dumnezeu. Cu ce e acolo? Satul meu. Nu fac satul 40. Ha. Băgăm eu și pula. În căcat. Căcatul meu a fost 2 mini. Titi. Nu. Are dată. A fost adept.